Încă din tinerețe îi spuneam lui Dumnezeu că am colegi, vecini, rude și prieteni care nu îl cunosc pe El și că aș dori să-i cucerească și pe ei cu dragostea sa, așa cum m-a cucerit pe mine. Aveam mult entuziasm și îmi doream să mă folosească cumva în acest scop. De-a lungul anilor, Dumnezeu mi-a deschis căi de lucru în acest domeniu și mi-a plăcut tare mult să fiu în subordinea Lui. Am lucrat întotdeauna în echipă, cu alții, punând suflet în ceea ce făceam și ne rugam pentru atingerea inimilor celor pe care în mod direct sau indirect îi slujeam. Eram bucuroși când vedeam roadele și asta ne făcea să fim mai înflăcărați, mai entuziasmați. Făceam planuri și ne rugam ca lucrurile să meargă cât mai bine. Chiar piedicile pe care le întâlneam, din diferite motive, ne-au ajutat să înțelegem că încercările și rugăciunea sunt strâns legate între ele. Uneori încercările te provoacă să te rogi mai mult decât binecuvântările, iar lipsurile te învață dependența de Dumnezeu, mai mult decât belșugul. De 14 ani sunt angrenat în lucrarea de răspândire a Evangheliei prin Credo TV și o consider o lucrare deosebit de eficientă, mai ales acum, în vremurile pe care le traversăm. Suntem 24 de ore din 24 în casele românilor de pretutindeni, aducându-le adevărata speranță pe Iisus Hristos. Suntem doar o mână de oameni, dar suntem înflăcărați de o dorință vie de a fi la dispoziția lui Dumnezeu. Iar în acești ani am văzut cum El ne-a răspuns într-un mod măreț rugăciunilor noastre, fapt care ne-a uimit și ne-a întărit credința. Vrem să fim o sursă de speranță pentru românii de pretutindeni, prin tot ce difuzăm pe acest canal de televiziune. Iar pentru aceasta avem nevoie de resurse umane, oameni care să înțeleagă scopul acestei misiuni și să se implice în ea. Aceasta este cea mai mare nevoie pe care o avem, chiar înaintea celei financiare. Credem că locuitorii orașului nostru și nu numai au nevoie mai întâi de toate să accepte jertfa lui Iisus Hristos și pe El ca Domn și Mântuitor personal, pentru ca să li se ierte păcatele, iar inimile lor să fie umplute de dragostea, pacea, bucuria și speranța care vin de sus.